Intrăm în incinta schitului, pe lângă clopotniță. Slujba din biserică răsună în difuzoare. La vezi de biserică sunt trapeza, bucătăria și chiliile călugărilor. Ansamblul schitului este completat de un aghiasmatar, case de locuit și alte acareturi. Schitul a fost înălțat pe locul unor vechi bordei, la care prin 1980 s-au adăugat o casă și un mic paraclis. Schitul pe care îl vedem acum a fost construit de Mănăstirea Sihăstria după anul 1992, fiind sfințit în 1996, biserica primind hramurile Sfântul Cuvios Danil Sihastru, acoperământul Macii Domnului și Sfântul Proroc Ilie Tezviteanu. Conform tradiției, Sfântul Danil Sihastru, simbol al viețuirii pusnicești, a sihăstrit în aceste locuri înainte de a se retrage și săpa în piatră vestita sa peșteră de la Putna. Pentru a nu se face confuzie cu alte ansambluri monahale și biserici închinate de asemenea Sfântului Cuvios Danil Sihastru, acest schit se numește și Râpa lui Coroi. Râpa lui Coroi este reprezentată de stâncăriile din vecinătatea schitului și a mănăstirii Sihla și în ale cărei grote s-au adăpostit, trăind în asceză, o mulțime de pusnici, știuți și mai ales neștiuți. Este zi de mare sărbătoare, într-o duminică, și nu toți credincioșii mai încap în biserică. După terminarea slujbei, vizităm biserica compusă din pridvor exterior, pridvor interior, pronaos, naos și altar. Putem trage concluzia că schitul este de fapt închinat mulțimii de sihaștri, bărbați și femei, știuți, dar mai curând neștiuți și care, de-a lungul timpului, s-au nevoit în zona Râpelui Coroi, zonă uitată de lume, sălbatică, punct de reper al ascetismului românesc și care ar continua și în zilele noastre. Dintre cei cunoscuți am amintit de Sfânta Cuvioasă Teodora de la Sihla, care a viețuit aici la sfârșitul secolului XVII, urmată de Cuviosul Pavel de la Sihăstria și Sfântul Cuvios Iosif de la Văratic. În prima jumătate a secolului 20, în zona Râpelui Coroi, au viețuit episcopul Ioan, care a fost vicarul mitropoliei din Kiev, ierodiacon Cristofor de la Mănăstirea Frăsinei, schimonahia Isidora, timp de peste 30 de ani. După război, au viețuit aici schimonahiile Valentina Neacșu timp de 20 de ani și fiica sa Emiliana timp de 35 de ani. În vremuri mai recente s-au retras temporar în singurătate mari părinți ai ortodoxiei românești, cum ar fi Sfântul Cuvios Cleopa de la Sihăstria, Arsenie Papacioc, Calistrat Bobul, Ilarion Antohie, Danil Tudor și alții.